Che vado, vezi, ai... Că nu vine, unde vine? Pe stradă? Da, bine, avea dovada că are domiciliu. Cu fericirea în viitor și când o să ajungem la pensie, domnule, nu mai ne chinuie șefii, ajungem la pensie, atunci o să ne bucurăm de viață, o să traversăm în lung și în lat lumea, atunci, dragilor, marea veste bună a acestei dimineți este că noi putem să ne intersectăm viața cu drumul care duce spre împărăția lui Dumnezeu. Amin. Cu calea, adevărul și viața cu adevărat. Și asta este. Mișcarea de rotație se întâmplă în fiecare zi, 24 de ore, Pământul se învârte în jurul axei sale, o axă imaginară pe care Dumnezeu a făcut-o în așa fel încât noi să nu simțim că, uite, a trecut un minut și ne învârte. Cu atât mai puțin simțim mișcarea de revoluție. Suntem într-un maraton. Dito kami guys sa church. Ayan, sa loob. Sa church guys, pauwi na. Gusto pa sana ng asawa ko magtambay sa park kaso sobrang lamig. Kaya uwi na. Nanginginig yung ano ko, pangako. Bumaba kasi yung weather, sobrang lamig. Kaya uwian na. Tingnan nyo guys. Ano. Sa ano pa lang guys, makikita nyo. Madilim ang langit. It means so cold. Tapos lagi pang umuulan. Mahangin. Yan.